Bună inteligenților, cu voi este Smart Child. În acest video vă așteaptă ghicitori care par simple la prima vedere, însă vă vor da bătăi de cap până le veți rezolva. Încercați să le ghiciți și scrieți în comentarii la câte ați răspuns corect. Înainte de a începe, vă rugăm să vă abonați la acest canal, să apăsați pe clopoțel pentru a nu rata noile episoade și să rupeți butonașul de like. Pe pământ a avut loc o apocalipsă de zombi. Jack a ajuns într-o casă părăsită. În fața lui sunt trei uși. Dacă deschide prima ușă, poate părăsi casa, însă acolo este un zombi. Jack nu are nicio armă cu el. După a doua ușă este o cameră întunecată mică, din care nu există nicio ieșire. El poate ieși și pe ușa cu numărul 3, însă acolo este o capcană pe care e imposibil să o ocolești. Pe care dintre aceste uși trebuie să o aleagă Jack pentru a se salva. Pentru a ieși viu din această situație complicată, trebuie să fii foarte inventiv. De la început, Jack trebuie să deschidă a treia ușă, după care se află o capcană. Mai apoi, să se apropie de prima ușă cu zombi și să o deschidă și pe aceasta. În acest moment, Jack trebuie să intre în camera cu numărul 2 și să închidă ușa. Zombi va ieși de după ușă și va intra în a treia cameră. Acolo va fi prins în capcană și va rămâne blocat. În acest moment, Jack trebuie să iasă din cameră și să părăsească casa prin ușa cu numărul 1. Iar acum vom verifica atenția și acuitatea voastră vizuală. Priviți atent imaginea și spuneți ce animal vedeți. Dacă ați fost suficient de atenți, atunci ați văzut un iepure. Puneți un like dacă v-ați descurcat, iar acum vom complica sarcina. Ce animal vedeți pe această imagine? Scrieți în comentarii ce animal ați văzut. Astfel vom vedea câți dintre voi au răspuns corect. Mike avea 50 de ani, el era bogat și era deținătorul unei companii de confecționare a îmbrăcăminte. La fel, Mike avea o soție tânără. Peste o perioadă după nuntă, Mike a început să bănuiască că soția îl înșeală. Odată ajuns acasă de la serviciu, el a înțeles că în casă este cineva străin. Când a intrat în dormitor, și-a văzut doar soția. Când a întrebat dacă în casă mai este cineva, soția i-a spus că și-a petrecut toată ziua singură. În acel moment, Mike a înțeles că soția îl minte și ascunde pe cineva. Cum a înțeles acest fapt? Dacă ați fost la fel de atenți ca și Mike, ați observat că pe noptieră sunt două căni de cafea proaspăt făcute. Asta înseamnă că pe lângă soție, în casă, mai este cineva. Un călător a căutat timp de câțiva ani un regat părăsit unde era o comoară. Într-un final a găsit pe o insulă părăsită o peșteră în care se păstra comoara. Însă când a încercat să intre, a înțeles că toată peștera e plină de lilieci. Călătorul are o singură fobie. El se teme de lilieci până la moarte. În rucsacul său se găsește un topor, o brichetă, o oglindă și un felinar. Ce trebuie să facă călătorul ca să ia comoara? Răspunsul la această ghicitoare este foarte simplu. Liliecii sunt ființe nocturne și s-au obișnuit cu întunericul. De aceea se tem de lumină. Călătorul trebuie să utilizeze lanterna pentru a sperea aceste creaturi, după care va putea lua comoara din peșteră. Un detectiv investigează o crimă în care este implicată mafia, însă de fiecare dată în judecată nu ajungeau dovezi pentru a acuza capul grupului mafiot. Odată, o sursă anonimă a declarat că are documente de care are nevoie detectivul. Ei vor aștepta detectivul în camera de schimburi a unei săli sportive, iar actele vor fi în dulapul cu numărul 6. Când detectivul a intrat în vestiar, a văzut mai multe dulapuri pe care erau simboluri necunoscute. Priviți atent și spuneți unde se află dulapul cu numărul 6.
Dacă ați putut înțelege logica cifrelor ascunse, atunci ați găsit cu ușurință dulapul necesar. Fiecare dulap era legat de reflecția sa în oglindă. Dulapul cu numărul 6 se află chiar aici. Un bancher bogat se ocupa de cumpărarea obiectelor de artă. Odată, el a fost invitat într-un muzeu și i s-a propus să cumpere unul din tablourile lui Leonardo da Vinci, care la acel moment se considera pierdut. După ce s-a uitat la tablou, bancherul s-a interesat în ce secol a fost scrisă această lucrare. Vânzătorul a spus că e greu să stabilească o dată exactă, dar cel mai probabil datează de la începutul secolului 17. Peste câteva minute, bancherul a chemat poliția și a declarat că vânzătorul e un tâlhar. Cum bancherul Vânzătorul nu era bine informat despre acest pictor. Leonardo da Vinci a murit la sfârșitul secolului 16, iar vânzătorul a declarat că tabloul a fost pictat la începutul secolului 17, ceea ce înseamnă că el minte și tabloul nu este adevărat sau este furat. Încă un exercițiu de atenție. Găsiți pe imagine două obiecte identice. Kate a venit la poliție și a povestit istoria sa. Eu eram în cafenea savurând din cafeaua preferată, însă pe neașteptate un bărbat a alergat spre masa mea și mi-a furat portmoneul. Kate a spus că ține minte cum el arăta și poliția a plecat imediat să-l caute. Deja peste o oră, el a fost găsit. Bărbatul a declarat că nu putea fura portmoneul acestei femei, pentru că nu e stângaci, iar cu o săptămână în urmă și-a frânt mâna dreaptă. Gipsul până acum era pe mâna lui. Ofițerii doreau să îl elibereze, însă atunci detectivul le-a rugat să semneze documentul care confirmă că nu este vinovat. Bărbatul s-a bucurat, dar în momentul când semna documentul, el a fost imediat pus după gratii. Cum crezi, de ce asta s-a întâmplat? Bărbatul a spus că și-a frânt mâna dreaptă și în același timp este dreptaci. Cum atunci s-a putut semna? Înseamnă că el s-a prefăcut dreptaci ca să nu fie arestat. Într-un sătuc, dimineața a avut loc un accident. Din această cauză a avut loc o pană de curent și aprovizionare cu apă. În acea seară a fost găsit un bărbat omorât în dormitorul său. Astfel au fost interogați cei care se aflau în momentul crimei în casă. Soția sa a spus că făcea un duș. Menajera a spus că a șters praful în cabinet. Fiul bărbatului a spus că asculta muzică. Cine din ei este ucigașul? Ucigașul este soția. În acea dimineață a avut loc o pană de curent și apă, ceea ce înseamnă că ea nu putea face baie în lipsa apei. Hei prieteni, cam atât pentru astăzi. Pentru a nu rata noile episoade, abonați-vă la canalul nostru și apăsați clopoțelul. Nu uitați să ne spuneți în comentarii la câte ghicitori ați răspuns corect. Iar dacă v-a plăcut acest episod, rupeți butonul de like. Vă așteptăm pe canalul nostru pentru a rezolva și alte ghicitori. Pe curând!